A trecut mult timp de la ultima noastră întâlnire. Dar astăzi v-am invitat pentru a-l sărbători pe omul și poetul Leonid Iacob. Domnul profesor Leonid Iacob s-a născut în localitatea Iazu, în județul Bacău, pe data de 1 octombrie 1945. Profit de moment pentru a-i bucura împreună cu colegii mei un călduros la mulți ani, alături de toate urările de mine. Uitați-vă la putere! Domnul Iacob este profesor de limba și literatura română, absolvent al Facultății de Filologie de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași, secția de limba și literatura română, și a absolvit în 1970. A fost pedagog, învățător, profesor de limba și literatura română în diverse locații din județul Bacău, director de cămin cultural, iar din 1979, profesor la Clubul Copiilor din Comănești, până în anul 2009, fiind titular la Catedra de Cenacul Literar. S-a pensionat în 2009, dar și-a continuat activitatea până de curând, conducând Cenacul Literar Mobil, cert înființat de dumnealui în anul 1981. În calitate de profesor conducător de cenacul, a obținut cu copiii de la acest cerc peste 3.000 de premii, județene, interjudețene, naționale și internaționale. A promovat peste 20 de elevi de la acest cerc să debuteze editorial cu volume, volume proprii. A coordonat unora dintre ei apariția volumelor următoare. A promovat mulți elevi la debut literar în reviste proprii, ziare și reviste centrale și locale, cum ar fi revista Ateneu, Cronica, Limba Română, Vitralii, etc. Trebuie să vă spun și copilul meu a debutat că sunt îndrumarea domnului profesor. Momente din activitatea domnului Iacob la Cenacul Literar Mobil. În calitate de cadru didactic, a primit numeroase medalii, distincții, diplome de merit de-a lungul carierei sale îndelungate. Printre acestea, putem aminti medalii și diplome acordate de Consiliul de Stat înainte de 1989, CNOP, Consiliul Național al Organizației Pionierilor. Diploma de excelență și de merit în 2002, 2003, 2005 de la Ministerul Educației sau de la alte instituții și publicații, Ateneu, Cronica, mă refer la revistă. Centrul Național de Excelență în domeniul activității literare, Ministerul Educației și Culturii i-au oferit de asemenea diplome pentru activitate. Dar, pentru că ne-am întâlnit astăzi aici pentru o lansare de carte, vom vorbi și despre poetul Leonid Iacob, care a debutat în anul 1958, pe vremea când era elev de liceu, în revista Chemări Primoveratice a Liceului din Comănești. A fost președintele Cenacului Literar cu același nume, din anul 1959 până în 1962, la terminarea liceului. A publicat poezie și în ziarul Flacăra Moineștiului. A făcut texte satirice pentru grupurile satirice, pentru grupurile artistice de adulți sau de copii în perioada 1968-1983. Texte care au fost prezentate în concursurile și festivalurile din acea perioadă. Să nu uităm Festivalul Cântarea României. A scris scenarii literare pentru activități educative, pentru sărbări școlare, carnavaluri științifice și distractive pentru copii. A fost corespondent al cotidianului Bătoan Deșteptarea în perioada 1991-1994 cu articole sociale de anchetă și literare semnate cu nume propriu sau cu pseudonim.
pentru că Leonid Iacob este o persoană activă și pe internet, trebuie amintit că poate fi întâlnit și în acest domeniu, pe Citatepedia, Facebook, Netlog, rețeaua literare, etc. Are și pagină proprie, unde publică poezii. Deja ne-am, sper că cunoaștem toți. Trebuie să mai spun că este publicat frecvent și în revista online Confidențe Românești. Publică poezii proprii și sub forma unor videoclipuri, unor filmulețe, care circulă pe internet. Filmulețe care sunt ori creație proprie, ori cu ajutorul altcuiva, pe YouTube, Trilogirul. A realizat și reviste ale elevilor, cum ar fi Planeta Viselor. La Clubul Copiilor din Comănești, în perioada 2000-2009, cartea Cenacului Literar Mungurii, apărută pe site-ul didactic.ro, cât și sub formă tipărită. Vedeți imagine de pe internet. Are publicate mai multe articole, scenarii literare, poezii, în diferite antologii, cum ar fi Educația prin muncă și pentru muncă, în 1985, Sus cortina copiii, în 2005, Clopotul limbaj universal, în 2008, Arta de a fi, vis și pasiune, călătorie în redactul cuvintelor, o activitate foarte bogată. Ca scriitor și poet, volumul de debut a fost Bântuit de furtuni, în 2009. Prefațat de domnul Cornel Galben, prezent astăzi aici. Pe rând au apărut volume, volume paralele, scris în colaborare cu Atena Mariana Zară, în 2010, prefațată tot de domnul Galben. Imaginarile iubirii, în 2014, și Lungă margine de lume, tot în 2014. Scriitorul și poetul Leonid Iacob nu termină de lansat aici. Are în pregătire un volum de versuri numit Popasul în vers, volum de proză Marea Poetriști, legende românești versificate venite din străbun, povești de pe trotuși, niște povestiri istorice pe care eu, sincer vorbind, abia le aștept. Și pentru că astăzi ne bucurăm de volumul de versuri Strajă cuvintelor, trebuie să precizez că titlul inițial al acestui volum a fost Ultima Sentinelă, titlul trecut și pe pătorul volumului. Sunt sentinela ultimului timp, sunt vămile de fum ale tăcerii, pintat de flori, cu trupul frân, mai las un ceas pe marginea înserării. Cetatea mea, de multe potrobită, și în turnul, orologiu grav, tot bate. Pe cârbul mur, cu stele sub copită, nechează îndelung cu gluga nopții în spate. Și în golul lor, prin turlele visării, pe o pagină de suflet tot mai scriu, în când de plâng, pe colțurile zării, când bate iarna codrul la târziu. Sunt sentinela ultimului când. Cetatea mea, de multe cotropită, iar pagina cu vise zboară în vânt prin gluga nopții în păduri privită. Vă mulțumesc pentru atenție, dau cuvântul autorului să le spună câteva vorbe despre... Mulțumesc, doamna Cristina Hangar. Mulțumesc pentru organizarea bibliotecii. Mulțumesc primăriei orașului, Centrului Europei Direct, pentru amabilitatea de a găzdui acest eveniment aici și acum. Înainte de activitatea propriu-zisă, dați-mi voie să prezint câteva, adică cei dintre cei prezenți aici în sală, să prezint pe domnul Cornel Galben, editor, scriitor, poet, critic, literar, și amând, care muncește din zor pentru personalitățile macăoane,
Și are și acum o traiestă de cărți acolo și le duce după dumneavoastră. Dar ce vreau să ne spun, dumneavoastră este membru al Comuniunii Scriitorilor din România. Apoi, dați-mi voie să prezint pe domnul profesor Gheorghe Molină, scriitor. Da. Pe domnul profesor Ioan Popa, acolo, care este și dumneavoastră scriitor autor de manuale școlare. Pe domnul Dumitru Cojocaru, profesor, președintele Societății Rebreanu. Pe domnul Petre Curăcel, profesor și critic literar. Doamna profesoară Marieta Radu, profesor, care vor vorbi și despre cartea pe care o au dumneavoastră în mână. Asta așa pentru început. Țin să mulțumesc televiziunii din Onești, doamnei Dana Lungu și colegului dumneavoastră pentru prezența aici la această manifestare, precum și televiziune literare a domnului Eugen Ungureanu. Am precizat că domnul Cornel Galben este redactor șef. Da. N-am aici, nu scria. N-avem de unde să știu. Domnul Mogul, da? De asemenea, să mulțumesc pentru prezență invitațiilor care au venit din depărtare. De la Bacău, soții Mundeanu, doamna Mundeanu fiind un vecina mea din copilărie, vreau să spun, cu care alergam pe iazul acela de acolo, pe lângă o lutărie și ne dădeam de acolo un mal mare de pământ, așa că ne-am mai mici. Domnul Tabdu Spinescu din Moinești, care ne-a fost elev în clasa a 7-a, asta la Ardeoanu ne-a mai funcționat și pe acolo o bucățică, un an de zile. Și tuturor celor prezenți aici, pentru că ar însemna să vă tot spun, să vă tot nominalizez, precum și mulțumim membrilor familiei care sunt prezenți. Aș vrea, întâi și întâi de toate, să spun eu câteva lucruri și apoi o să dau cuvântul celor care sunt. Nu o să ambientul muzical va fi tocmai la urmă, ca să nu întrerupem tot timpul cu nu știu ce. Adică muzica. Așa a avut domnul profesor Camelia și Nicolae Galeci, care au această regiune în această zi frumoasă. Dragii mei prieteni, am ales special această zi. Pentru că în sinea mea m-am gândit că cei mai buni prieteni ai copiilor mei de suflet sunt cititorii. Gândesc dumneavoastră. Cei care citiți, cei care intrați cu gândul, cu mintea, cu ființa, de cele mai multe ori, în sufletul meu. Și pentru că sunteți cei mai apropiați de la aceste copiilor rămâneți în mod deosebit după mine. Ceilalți poate se supăr, poate o să fie constitiv, o să pleci, sunt în altă parte, au probleme de viață, mă rog, pe care sunt. Aceștia vor rămâne și vor aminti de mine și după ce noi veți fi. Mult mai mult decât altceva. Și de aceea am dedicat ziua aceasta dumneavoastră și copiilor mei de suflet, pe care vi dăm cu toată dragostea pe care o am. Dacă aceasta este așa prinos de recunoștință pe care vi-l aduc eu dumneavoastră și care în ziua mea aniversar, vin de el, cu toată dragostea.
undeva, cineva de sus ne iubește pe toți. Pentru că ne-au rânduit. Avem în portofoliul nostru acea placără care să ne unească. Aceea a cuvântului. Pentru că cuvântul ne-a fost dăruit de acolo și fece și dăinuie prin noi. Prin unul ca mine care mai așează pe aici, pe acolo, mai grijile, ca un pianist care grijile clapele pianului și îl face să răsune mai frumos, iar dumneavoastră, cu orga sufletului, veniți și receptați aceste sunete, aceste cuvinte. Iată de ce cuvântul scris, care mai dă în barbă lui, va face această legătură între noi, toți cei care suntem aici și chiar care nu suntem aici. Pentru că am primit o mulțime de mesaje în care mi se transmitea și mi se transmitea dumneavoastră toate urările de bine. Au spus că nu pot fi prezent fizic, dar sunt prezent cu gândul, cu sufletul, ceea ce este foarte important când știi că ai susținerea unor oameni care te prețuiesc. Eu vă mulțumesc că am venit aici. Și noi vă mulțumesc. E un lucru să vă mulgeți din timpul dumneavoastră și așa mult prea scurt în viața asta noastră. Da? Mi-ați dăruit și mie o prime. O să dau cuvântul în continuare. Este la cuvântul. O, doamna Mira Andereanu din Mâncinești. O veche prietenă pe internet, foarte veche. În 2007. Da, din 2007, până ziua. Tocmai mă bucur. O să dau cuvântul. Cine dorește să vorbească? Nu dau eu cuvântul. Haideți, dintre domnii care au avut cărțile anticipate. Cine de primul? Domnul Golăcel? Doamna Radu? Tot din doamna Radu. Bine, doamna Radu. Tot Golăcel primul. Uite, să vorbim și de asta. Bine, că da. De la o carte la alta, de la un orizont problematic la altul, poetul nostru, Iacob Leonid, probează multitudinea posibilităților sale și ale poeziei de a construi sensuri, de a configura universul. Se știe că vocabulele au o existență fragilă în durata vorbirii. Trec prin prezentul acestui teia fulgărător și tocmai de aceea au nevoie de o strajă pe care le oferă domnul profesor în volumul intitulat Straja cuvintelor. Chiar de la început se poate constata originalitatea absolută a expresiei lirice, complicitatea acestuia cu propriile cuvinte, cărora le cedează inițiativa în confirmarea adevărului rostirii. Iată ce spune. Nu port mistrie nici mortar, ci doar cuvinte prinse în jar. Și în bogăția-mi de sărac te voi zidi în suflet iar, din vecii vecilor în veac. Așa mi-i dat. Să-ți scriu cuvânt, să-l port prin cerul pe pământ, iar ție, datui să-l primești, cu inima să-l ocrotești și să-l iubești. Structura compozițională creează impresia de spontaneitate în eliberarea sentimentelor. Totul se constituie într-o confesiune lirică directă, care dă expresie unei neliniști acute, exprimate printr-un monolog scris pe o pagină de suflet. În definiție, poetul se autodefinește ca fiind o mare bătută de furtună, o pulbere albastră venită din astral, călătorul care în veci n-are odihnă, iar în azi, la fel ca el,
Accentul cade pe un cumul de verbe la perfectul compus. Am ars, am constatat, m-am hotărât, care eternizează relația poet, poezie, iubire. Starea poetică este limpede exprimată, cu maximă economie de elemente figurative, interogațiile folosite având ca efect alertarea conștiinței față de necunoscutele existenței sale în lume. Odată cu starea se definește nevoia de comunicare, de iubire. Tu nu știi cumva de unde aș putea lua un înger? De ce cauți aiurea? Ce deja porți în sufletul tău? Finish-ul nu-i prea departe. Grăbește-te! Într-o viziune particulară, inconfundabilă, descoperim o joacă frenetică de cuvinte. Le-am propus un joc de cuvinte. Le-am invitat la o tablă în care poetul regizează spectacolele declanșate de el, contemplate cu neascunsă încântare sau cu o mare neliniște. Cartea, după ce a fost citită, devine o lume vie ce se transformă într-o sursă inepuizabilă de înțelesuri și stări. Sunt sentinela ultimului cânt, cetatea mea de mult e cotropită, iar pagina cu vise zboară în vânt prin gluga nopții în păduri pitită. În concluzie, volumul este doar povestea unui flutur cărui iubirea de cuvinte i-a rămas. Deși nu sunt mare consumator de poezie, e pentru a doua oară când particip la voastră de carte, totuși volumul colegului meu, Cuvântul meu, m-a îndemnat să-l citesc și să-mi spun și eu câteva cuvinte. Volumul lui Leonid, sugestiv intitulat Sfârșitul Cuvintelor, cum se spunea în versiunea inițială, ultima, Sentinelă, ne pune în față un poet adevărat. Vă spuneam că eu nu sunt consumator de poezie. Iar expresia poet adevărat mi-a adus aminte de Titu Mărăuș când vorbea despre Eminescu. Este, poate, o spusă, o aserțiune spusă așa, cu tupeu, după citirea și recitirea câteva poezii ale volumului. De ce spun aceasta? Fiindcă, așa cum am mai spus, nu l-am citit până acum pe Leonid Iacob, decât parcă o dată pe Facebook. Dar ce m-a frapat de la primele lecturi ale volumului și m-a trăznit pur și simplu, poezia aceasta întâlnită, o poezie bună, dură, de granit, așa cum definea odinioară HD-o poezia sa. O primă părere. Poezia lui Leonid e numai metaforă după mine. Dar ce metaforă? Plină de noblețe, de lumină, de trepidație, dar și de alambicături uneori, pierzându-te în meandrele ei, cum ar spune un clasic în viață. Cred că titulatura cea mai adecvată pentru această metaforă ar fi metafora filoscoasă, gândindu-mă la vulpea filoscoasă. Se potrivește foarte bine pentru că ea se verifică oricând și oricum și oriunde în textele citite. Poetul, în carne și oase, dar și cel subiectiv, eu liric, învățăm noi copii la școală, este bine definit. În mai toate poeziile ce se pot intitula sau încadra în tema menirea artei și a poetului. Adică adevărate arte poetice, atât de specifice fiecărui poet.
două poezii, definiție 1 și definiție 2, dau naștere acestei idei de artă poetică. În prima poezie, poetul e o mare bântuită de furtună, cu pulbere albastră venită din astral, e călătorul care în veci anare odihnă și sieși este mare și sieși este mare. Menirea lui o dă în strofa următoare. El țese în cuvinte venite din adâncuri, lumina cea de taină a stelelor fiind. Și izvodări strunește trepașii pe omlâncuri venit din internalele răstimpuri de mister. Aceste minunate metafore arată strânsa legătură care există între Leonid, omul și natura înconjurătoare. Natura care îl inspiră și dă naștere seva acestui om. În definiție 2, se continuă arta poetică. Sufletul poetului apare în această poezie contopit cu natura pământească înconjurătoare. Sufletul alunecat pe iarbă, prin flori, stele, etc. Și în această osmoză, o natură, își face intrarea și Dumnezeu, care iubește pe poet, conferindu-i patima iubirii și adorului. I-a dat cuvinte cu care se cânte și bucuria, dar și tristeța. Sentimente colomane în poezia sa. Se încheie aprecierea mea ultima strofă, ultimele versuri ale poeziei definiție 2. Când noi cititori, pe care spunea dumneavoastră, suntem copiii dumneavoastră, suntem văzuți în poezie firave, suflete firave, în raport cu universul înconjurător. Privind, ne-am văzut pe noi, suflete firave, sorbind sufletul cuvintelor pentru a naște alte cuvinte. O altă metaforă care m-a frapat în poezia colegului meu, am întâlnit-o în Geneză. Finalul mai ales mi-a tras atenția, unde într-adevăr iluzia Genezei e văzută în termeni științifici. Odată se spunea că astfel de cuvinte n-au ce căuta prin poezie. Dar cât de frumos sună în această poezie geneză, cuvinte ca atom, mugure, abside, ne descompune în viață. Nu mai citesc poezia, să nu mă mai mint. O altă frumoasă poezie, remarcată, în parcul, mi-a adus aminte poezia Copacul, a lui Dan Barbilian. Ca și la Barbu, Leonid vede în copac simbolul singurătății, care răscolește amintiri, mai ales cele de dragoste, fiindcă azi, în acest par nu mai stau iubirile cu el, doar dorul umblă singurel prin parcul tinereții. O stare din liniște străbată și poezia și tot scriu. Aici e un liric, se confundă adânc în scris, pe frunzișuri, pe petale, ar trebui să citesc mai mult, dar mă opresc, ca în final să spună că scriu atât de mult, că nu mai știu de mine însumi, că nu mai știu de mine însumi. Repetiția aceasta întărește o stare poetică deosebită. Iar verbul se pierd, nu știu, sună foarte dur. Poate e cazul ca în astfel de situații, când cuvintele se pierd,
când idealurile se spulberă, să uităm de lumea înconjurătoare, să uităm de lipsuri pe necazuri și să concluzionăm ca Maiorescu că în comediile domnului Caragiale că ne-am urcat așa de sus, ne-am impresionat așa de sus că ceea ce este în jurul nostru este insignifiant. Aș vrea să închei, nu ca o concluzie, ci ca o terminare a micii expunere, spunând că Leonida, într-adevăr, este jărul nestrămutat al cuvintelor. Eu zic al metaforelor. Și poate va mai fi. Deoarece poezia are nevoie de el. Fiindcă cititorul soarbe cu plăcere, fiind invitat să mediteze la cele scrise din prietenul meu, Leonid. Vă mulțumesc! Domnul profesor Mobile, Victor Gălghe Mobile, totul meu profesor. În alte timpuri, dar tot frumoasă ca aceste de acum. Ar vrea să încep prin a-i mulțumi domnului Leonid pentru faptul că a făcut încă o dată acest minunat act de a ne restrânge din nou împreună, să ne mai întâlnim, să ne mai vedem, să ne mai deschidem sufletul în lumea aceasta în care am trăit și sperăm că încă vom mai trăi. Participând nu de mult la lansarea precedentului volum al poetului nostru, remarcam extraordinara putere de muncă a domniei sale și constat cu satisfacție, cu emoție, că aprecierea de atunci se confirmă întocmai și ceea ce îi uram atunci, inspirație și iar inspirație, și-a găsit de mult locul în activitatea creatoare a domniei sale. Noul volum confirmă, vreau să spun de la început că nu mă voi lansa în exegeze, comentarii pe Dante, pentru că am făcut timp îndelungat această acțiune și parcă în momentul de față mă cam jenez să o reiau. Deci noul volum confirmă de asemenea, dacă mai era nevoie, că printre noi, aici, în acest spațiu binecuvântat, trăiește și creează un poet în toată puterea cuvântului, ca să folosesc cunoscuta formulă maiorestiană. Un om care, iată, la vârsta aceasta rotundă, pe care în mod fericit o împlinește astăzi, este stăpân nu doar pe mijloacele sale, nu doar pe ceea ce înseamnă cuvântul, nu cuvântul în sine, cuvântul căutat, cuvântul scripitor, cuvântul portător de sensuri și descripiri. Poetul nostru este stăpân, așa cum spuneam, nu doar pe arta cuvântului, dar este și mereu preocupat de a aviva, termenul numai tartine, iar ghezian, cuvintele cu noi puteri evocatoare, cu noi resurse, cu noi aptitudini de a mijloci transmiterea aceasta a stării de spirit a poetului către cititor, a fulgerului către copac, cum se exprima Lucian Blaga când spunea că poezia este așa, ea ține pe cât ține, de la mine până la tine, de la fulger până la copac.
mi-a luat înainte domnul Nelu Copa și îi mulțumesc pentru aceasta și a alesese pentru exemplificarea artei poetice, definitorii a domnului poet Leonid Iacob, exact cele două poezii, adică definiție 1 și definiție 2, dar a reușit domnul profesor Popa să o facă mai bine decât mine. De altfel, poetul însuși își justifică titlul volumului foarte simplu, din motive personale. Și de altfel, de tot din motive care mă privesc, voi reveni și eu asupra unor poezii. Eu cred însă că atașarea celor două vocabule, straje și cuvintelor, nu este deloc întâmplătoare și definește excepțional stadiul la care se află actualmente poetul nostru. Întrucât domnia sa caută permanent cuvântul ce exprimă adevărul, alt loc devenit comun de multă vreme, dar în același timp veghează ca o autentică santinelă a ultimului cânt, pentru ca acest material poetic, cuvântul, să rămână mereu pur, încărcat de seba trăirii autentice. Sigur, aș putea vorbi despre multe, despre armonia versurilor, despre preocuparea pentru rotunjimea poeziei în întregime. De altfel, despre rotunjimea poeziei am vorbit noi de multă vreme, acum vreo 4 decenii, în cadrul cenaclului Nicolae Laubis. Și, din fericire, mai suntem aici niște foști membri ai acestei formațiuni. Aș putea menționa temele eterne ale poeziei, între care trecerea timpului este cea predominantă. Iubirea în toate accepțiunile nobile ale acestui cuvânt, răscoritoarele întrebări existențiale. Repet, nu intru în detalii, ce să vă mai spun, mă mulțumesc să exprim aici satisfacția de a mă afla în fața unei poezii autentice, a unui poet care nu prejetă să slujească mai departe pe altarul acestei nobile creații. Cum spuneam, din motivii care mă privesc, vorba vine pentru că se va vedea foarte ușor de ce. Mă opresc la o poezie, dacă timpul va permite, și încă la una, și anume poezia Trecere, care îmi definește și starea de spirit, tonică de altfel. Se scurge râul obosit și trist prin albe maluri fără de odihnă și în fiecare an mai moare câte un Crist pe crucea gălătuirilor de tihnă. Sub doruri și iubiri ce s-au pierdut în aspra încleștare de răstimpuri, beții de bucurii și de tristeți din ale noastre 4 anotimpuri. Și îndurerați de asprele plăceri, ne mai dorim întoarcerea în urmă, să prindem alt parfum de primăveri, când un apus în pieptul nostru scurmă. Mă opresc cam aici. Mă mulțumesc să exprim gratitudinea mea sufletească, pentru că între noi se află un poet autentic, și ni se oferă și de această dată prilejul să ne îmbogățim sufletește din tezaurul etern al poeziei. În rest, mult succes în continuare, stimate poet. Iarăși spun putere de muncă, pentru că e nevoie întotdeauna de iar și inspirații. Noi
să fim sănătoși, nu mai putem întâlni și cu alte fericite ocazii. Cred că colegul dorește să vorbească și să că da. Dar deci nu mai închipuiam că nu va vorbi. Să vorbești pe înțelesul vostru. Sunt la viitoare, e cu dicționarul, dacă știi ce era. Mă tem că vă dezamăgesc. Adică nu mă tem, sunt sigur. În mai puțin de jumătate de an, au plecat de lângă mine, în lumi mai bune, în vorba poetului, doi oameni foarte apropiați sufletului meu și m-au lăsat mult mai desfrunzit. Și când deja începusem să înserez, au bulucit peste braiștea gândurilor mele versurile lui Leonid. E altceva. E vârful. Nu îl jignesc, nu sunt neîncrezător, dar îi sugerez lui Leonid Iacob, ca poet, să se oprească aici. Nu va scrie ceva mai bun. Va egala ce a scris aici. E un punct de vedere al unui consumator de poezie, că eu consum poezia de pâine, nu știu. Atâta mi-a mai rămas. Nu, îi sugerez să o ia pe cărarea poeziei. Nu, pe cărarea prozii. Știu eu, memorialistică, legendă, povești, că e povestaci ca mine. Apropo, Leonid e mai tânăr decât mine cu 3 luni, dar e mai deștept cu un an, pentru că el a absolvit liceul în promoția de dinaintea mea. Cum s-o fi întâmplat? Astea sunt minunile vieții, da? Sfârșit. Iar cât primește faptul că scrie, scriu și eu, dar în un public voi reveni. Nu aș... E un volum care eu am primit volumul în cutia poștală, luni seara. Ăsta nu e un volum care se firuie așa în două nopți. Ziua mea de lucru e noaptea. Doamne ferește, sper să nu... Nu e nicio conotație indecentă. Sunt o firmă serioasă și unizoate mari panți. Așa. Ăsta e un volum care se zdrumi ca adânc, dar asta am văzut după primele pagini. Dar se zdrumi ca adânc de tot. Te asigur, Leonid, că eu voi reciti volumul acesta în nopțile mele de veche și de somn, când îl voi lua de acolo, de pe raftul al meu, care are pe stinghia așa, o etichetă, cărțile prietenilor mei. Toate pe care le-am cu autograf, ai înaintași serioși, de la Ana Blandiana și Pănuș Neagu și, mă rog, că sunt bătrâni. Așa. Când noaptea n-am, că eu n-am, știi, de la o vârstă, îmi mâna și iau un volum, de îl voi lua des. Așa că, uite, cartea asta nu se firmie, se zdrumică, adânc. N-am să vă refer la mesajul poetic, împărtășesc în bună parte, peste 3 sferturi, opiniile celor trecuți aici la... în aparatul critic de la sfârșitul volumului, așa că nu. Doar ca idee, totuși, ceva care să țină și de mesaj, este faptul că poezia, volumul tău se deschide cu o poezie cu sentinela ultimului gând, ultimului cânt, care este o poezie programatică avant la letre. Nu noutate chestia asta, noutate altceva. Poeziile programatice apar de obicei în primele volume, în volumele de debut, are lui Blaga, de exemplu, Arghezii și Așișderea. Faptul că la Leonid Iacob poezia programatică deschide, Doamne ferește, ultimul, cel mai recent volum de versuri, mi se pare extrem de semnificativ. Și de asta am spus, e bine aici, că e poezia programatică. Sunt numeroase versuri de un anume gnomism, nu știu dacă am nimerit termenul, dar, mă rog, sunt niște, știu eu, versuri din acestea care spun mult pe ele însele. Nu, ca definiție, iată vers definiție. Noaptea e sub stele, anemicul ring în care urcăm peste clipe înghețate. Sau, în fiecare zi murim printre cuvinte ce se înfigă în noi ca niște spini. Sau, practic, atunci când nu mai ai
aripi de vise, redevii supa primordială din care ai ieșit. Și versul care m-a trimis cu gândul la yoga, întotdeauna mai avem amânări, fiindcă n-am ars cum se cuvine. Ce zicea Iorga? Risipim în viață ani și în fața morții mai cerșim o clipă. Nu vorbesc câte minuni am găsit pe aici, pentru că profesorul de limba română este unul dintre cei doi specialiști handicapați în fața unei femei frumoase. În fața unei femei frumoase este handicapat ginecologul, care oricât de mare frumusețe ar vedea, știe ce știe și s-a dus dracu toată frumusețea. Iar un profesor de limba română e handicapat, care orice mare frumusețe feminină ar vedea, dacă o aude când deschide gura, punând virgulă între subiect și predicat, s-a dus dracu toată frumusețea. Eu, din acest punct de vedere, sunt handicapat. Eu nu pot citi o carte la ora asta, un roman, o poezie, pentru că mă împiedic de o virgulă. Eu să știi că ți-am găsit un pic până de subiect și predicam, uite, la pictare, să fii sănătos, o găsesc. Eu sănătos, n-am vrut-o. Eu sunt corectorul. N-am spus un pic, dar n-am vrut-o. Așa. Bun. Deci, eu caut niște, așa, eu caut mărunciciuri. Eu caut minuni de-astea care să mă încânte. Bun, dar și pe mine mă încânte. Mai fac pe una, cu bună voie, și să cadă pentru că trecă cu la cel. Și mie mă atinge pe suflet expresia lirică, mult șlefuită față de celelalte volume. Șlefuit, dar nu așa. Eu mă dau un vânt după minuni de genul unor epitete. Sunt aici specialiști care mă înțeleg imediat. Nu spun că ceilalți nu m-ar înțelege, dar ca idee. Timp îngenunchiat, zidire înviernată, mâhniri încercănate, caline vise, dar ia uzi, asta chiar e dură, măi, cum ne-ai găsit-o? Mestece în stilozi, nu se poate, pentru noi mestecele sunt cei din Levitan, din picturile rusești, de unde vrei, din șuște, de unde Dumnezeu ai găsit mestece în stilozi? E dură, e... Bun, repetiții. Cât o fi și până când nu mai citesc, că ne lungim, mai o poezie acolo și o mai duce și când să mă mai ducă calul meu, cât o fi și până când, cât o fi și nu știu cum, e o repetiție, toată poezia, dar o repetiție e grădina sufletului. Sau, eu nu știu de mai sunt tu sau sunt eu, nu mai știu ce mai sunt. La apropo de repetiții, dar metaforele. Eu mă dau un vânt după metafore, ca oare cine după altceva, nu e. Gândul meu jivină, nu, ești dur, a spus cineva, ești foarte domnul profesor, a spus că uneori, dar nu așa, calci tare de tot în strec, în duritatea asta, față de ce știam eu despre tine. Gândul meu jivină, răstignirea mea de gânduri, îmi plouă un gând și-mi ninge întâmple, pletele ierbii, ei da, aici mă regăsesc pe pârâul meu natal, pletele ierbii, inconștiența fluturilor, plumbul nerostiilor și melcul lumii. Eu știu că poezia nu se traduce, că dacă traduci poezia, deci eu asta am făcut 48 de ani în învățământ, nu mai e poezie. Dar pe cuvântul meu, că aș găsi unul deștept să mă lămurească și pe mine, măcar să-mi sugereze ce ai vrut să spui. Cu mercul lumii. Păi nu e... Eu știu. Nu se traduce. Așa. Dacă mă mai răzați, mai zic. Nu. Mai La mai mulți și aici, hai să... Dacă m-ați răbdat până aici, măcar să vă răsplătesc să răbdați. Da, sigur, mi zic că și-a pierdut. Să lăsați, să-ți facă. Pentru el poezia e altceva. Acum, ce v-am zis? Zâmbesc sau nu? Dar spune-mi păsărică, să nu vă mulțumesc. Bine. Acum voiam să spun ceva serios, da? Prezența ta întotdeauna, seriozitatea mea, se disipează. Va să zic că îl urmăresc de mult pe Leonid și îl urmăresc pe cărare erotismului. Ia că o îmbătrân și cu gândul ăla. Da.
erotismul e ceva la Leonid. Leonid practică un erotism erudând fizicul. Un erotism așa discret, delicat, de un rafinament aparte. Iubirea mă arde în suflet, doar cântec din ea mi-a rămas. Dar iată-o aici, în poezia onirică, unde este și cum este discret și delicat, erotic, Leonid. Alte ori ascultăm vrăjiți șoaptele stelelor plecate departe și învăluiți în lumini curcubeie, Doamne, ce epitet și ăsta, așteptăm ploaia iubirii să se reveie să iar peste noi. Atunci devenim flori și fluturi și zburăm urcând pe scara zorilor până acolo unde lumina dorului are aroma sărutului și, îmbătați de noi, ne odihnim palmele pe trupurile noastre. Dar nu știu de ce îmi pare că trupul tău e balsamul vindecător și mă cufund în visare. Secole de aici și până la firmele americane, de la miezul nopții, la care mă uit eu când nu mă prinde nevastă mea, cum se pupă americanii. Apropo, ați observat că americanii nu se pupă? Nu, ei se ving. Mai urmăriți firmele și veți să vedea diferența. Rafinamentele acestea mă fac să mă așez. Să-mi pară rău că... Că uite, nu ești american. Am și eu niște ani. Ziceam că scriu și eu versuri și de fiecare dată când mai să mă hotărăsc, dau peste câte un volum precum cel al lui Fabian Anton, cel mai frumoase poezii. Am văzut în primăvara asta, Fabian mi-a făcut cinstea să îngrație să-i scriu prefața. Una din rarele bucurii cu care m-am podobit viața în ultimii ani. Și mi-a trecut cheful de publica poezii. Acum mai mă repezisem. Am dat peste cartea lui Leonid și am zis, mă, dar nu pot scrie că oamenii ăștia. Eu le scriu noaptea și noaptea nu uite prejurări. Poeziile cu apă nu, am zis o horaciu, nu trăiesc poeziile scrise de băutorii de apă. Nu știu dacă mi-am însușit mult din cultura latină, dar ăsta categoric mi-am însușit-o. Și când mi se pare că mă culc entuziast că am scris și eu, că am fătat un profund scremăt creator, nu știu ce imagini dimineața, nu mai e. Și dacă dau și peste volumului, gata, mi-a trecut. Nu mai public, pentru că, iată, nu sunt sigur că ce scriu eu sună, le iau pesărite, imagini semnificative. Tăceri de verde odihneau în brazi, cu degetele arse de necântec, macii spânzurați de zori, e atâta depărtare în mine. La răspântii se răstoarnă cerul și timpul ia vid cu mine. Și acesta, iar, Doamne, ce-i aici? Cocoare nu-s? Oh, nu mai sunt cocoare. Acum, înțelegi de ce nu public? Sau nu vreau? Sau mi-e frică să public? Bunul e și vechiul și răbdătorul și îngătuitorul meu prieten Cornel Galben. Ia că de-aia nu public. Să mă apropie de final și să zic că am întâlnit o imagine, apropo că vorbeam de Fabian Anton. Fabian Anton într-un loc zice așa, încă e bine, încă e bine cât timp mai ard felinare în mine. Și găsesc acum la Leonid, nu s-au umplut, s-au fi întâlnit, ei n-aveau cum să... Nu m-am înțeles, nu știu asta bine. Poate mai bine, dar ia că ce găsesc tu aici, apropo de felinarele care încă mai ard. Încă e bine că mai ard felinare în mine, la dumneata e și mai și. Când de ta, mai bine, eu am găsut și felinarul, dar cu lumânarea mai mult. Mai avem încă noi lumânări cu parfumuri alese și fine. Aici mai da gata Leonid. Eu nu știu dacă mai am lumânări, dar de fiecare dată eu mă duc cu gândul când noaptea târziu și rămân singur, hai că v-am zăvăcit. Mă duc cu gândul la bastionul de sud al cetății cavalerilor
mă artez din insula Creta, în Nota Bene. Acolo undeva sus e un mormânt simplu, cu pământ așa, și care are o cruce tot simplă de mesteacăn, care e înlocuită când putrezește, dar se scrie din nou epitaful. Se schimbă, cei de acolo schimbă în fiecare zi buchetul de flori. Este mormântul lui Nicos Kazantzakis, cruzatorul de vârf al grecilor, cel cu Zorba grecul, romanul, după care s-a turnat filmul. Nicos Kazantzakis și-a conceput singur epitaful și scrie acolo că fiecare, de câte ori să țină crucea, cu chestii pe care o am și cu care voi pleca, că mult are până acolo, nu mai zic. Nu mai sper nimic, nu mă mai tem de nimic. Sunt liber. Mesajul ăsta am găsit, ai reunit, dacă tu ai fi citit bine. Dacă nu, dă-o șuranții mai deștepți. Doamna Petrică Bolăcel, dar totuși simt nevoia să-l avertizez. Să nu vă mai dau ultimatum de ăsta, că asta e carte de poezie și s-a încheiat activitatea dumneavoastră poetică. N-am avantajul domnului Petrică de a citi cartea, am citit-o, ca să vorbesc despre ea, dar am avantajul că dorm noaptea. Dă impresia la un moment dat că pot să spun spre dumneavoastră ceva cuvinte care să vă încurajeze de a pleca și a scrie mai departe, pentru că aveți un mare avantaj de a avea un izvor de inspirație, iubirea, care în poezia dumneavoastră apare împlinită și apare de multe ori utopică. Și aici îți găsește fiecare partea pe care dorește să o găsească. Aș gândi că de aici încolo Leonid va mai scoate volume de poezii bune și îl încurajăm în acest demers. Să aveți inspirație permanentă și Facebook-ul confirmă acest lucru. Și prezența domnul Petrică, ați văzut când noi bărbați suntem în minoritate la această lansare, 17 doamne și domnișoare aici și numai câțiva bărbați. Deci da, Leonid este... Da, adevărat. Da, adevărat? Îmi pare rău, Mitic, de tocmai când începusem să învăț și eu aritmetica, la mine în sat s-a închis școala. Acum ce ar fi frumos, că această, așa o gândesc eu acum, această creație a lui Leonid Iacob și a unor colegi de-ai noștri din învățământ, că numai profesorii de limba română scriu poezie și proză, aceste lucrări să ajungă undeva în spațiul învățământului, mai bine, mai frumos, în comisiile metodice, în cercurile profesorilor de limba română, să tragă niște colegi mai tineri de Leonid Iacob și spune, vino domnule în școala noastră, hai să ne vedem cu colegii, să facă cineva așa un demers și în acest sens. Fiindcă poezia s-a citit, se citește și se va citi mult timp de aici încolo. Felicitări și așteptăm următorul volum care va depăși pe acesta.
Înainte de a vorbi domnul Cornel Galben, aș dori să fac o precizare. Toate aceste cărți sunt scrise în decurs pe mulți ani. Începând din tinerețea pe când conduceam cândva sau prin așa domnul profesor Mobilă, reședintele Cenaclul Nicolae Labiș, și ajungând până în prezent. Deci nu e o poezie a momentului. Unele dintre ele sunt poezii care au fost citite atunci și au fost refăcute acum. Atunci era tânărul care gândea, simțea, aici era cel matur care cizela și făcea mult mai mult decât așa. Aceste poezii, deci am spus că sunt rodul unor ani îndelungați, unele dintre cărți cuprind și poezii din acea perioadă. Alte poezii au și fost publicate în anumite publicații. Vreau să mai precizez că cea mai mare parte a scrisului meu este din 2007, deci mai pregnant și mai vizibil, din 2007 până în prezent. Deci cele 5 cărți care sunt, plus alte, încă vreo 4 care așteaptă rândul, plus cartea de proză, cartea de povești trotușene, despre care spunea doamna, așa, este aproape finalizate. Sunt aproape finalizate. Lucrez concomitent la mai multe asemenea volume și unele las mai încolo, le mai pasez, pentru ca să dau loc altora care își merită în întâietate, așa cum va fi următoarea mea carte, aceea de povești de pe Trotuș. Așa, în care sunt incluse, mă rog, un fel de povești legate de locurile de pe aici, din apropiere. Deja 80%, mai am două povestiri de finalizat, și cartea va merge la tipar. Bineînțeles, trebuie mai fi făcută și ilustrată, și ilustrată va fi făcută de un român care locuiește în Hanovra, un pictor. Ca și cartea aceasta, desenul este... Thank you.
televiziune, cu televiziunea în spate și cu Ateneu și cu celelalte publicații după el. Poftiți, veneți în coace, vă rog frumos aici. Aici. Așa ca să vă filmeze, că acolo nu vă pot filma. Așa să aveți un loc unde să supuneți unealta aia pe care ați scris. Vă bateți joc de mine, că v-ați lăsat la urmă. Nu m-am lăsat la urmă. Deci, ce din tâi? Vă știu că ce din frumos, Zăir, ne-ați spus. Mai înainte de toate, dați-mi voie să-i spun încă o dată la mulți ani. Mulțumesc. I-am trimis un mesaj de dimineață, l-am și sunat. L-am văzut, le-am citit, v-am adus ce mi-ați cerut, nu-i așa? Astăzi a fost, într-adevăr, o zi plină de emoții, pentru că de dimineață am participat la o întâlnire de suflet a membrilor Asociației Nevăzătorilor din Bacău, care m-a emoționat profund, să spun așa. Și de acolo, plecând spre această lansare de carte, am avut și inspirația și neinspirația să facem un popas la dramaturgul Viorel Savin, care se transmite din partea lui și din partea noastră la mulți ani. Ne-am întâlnit... Să poate de că pe vremea când era director de cămin cultural. Ne-am întâlnit cu Mariana Zară și am mai... Colega mea de am mai adunat un pic țărmurile paralele și iarăși aducem urarea de la mulți ani. Și ascultându-vă pe dumneavoastră, sigur că am retrăit întreaga atmosfera cărții, pentru că citind-o mi-am notat și eu foarte multe lucruri, însemnările mele, exceptând trimiterele simple, vezi pagina, vezi poezia toată și așa mai departe, au trecut de vreo 10 pagini. Sigur că n-am putut să sintetizez totul, dar am încropit, să zic așa, un text care se numește Barcagiul iubirii și pe care l-am și trimis la revista Vatra Veche din Târgu Mureș. Așa cum o să-mi permit să citesc, pentru că nu sunt un vorbitor ca precedenții, așa, și am și emoții în momentul acesta, o să vedeți că fiecare are o percepție a lui specială asupra poeziei. Multe din versurile citate eu deja le-am regăsit și în gândurile mele. Unele le-am transcris, altele nu. O să vedeți despre ce este vorba. Rostogol, tot Rostogol, vieții dă mereu ocol, pare a fi deviza lui Leonid Iacob, poetul bântuit de furtun și obligat, azi ca și ieri, să facă slalom între porțile capcană, întinse de nu știm cine și de ce. Trăind lângă o margine de lume, nu departe de albia trotușului și de palatul Ghica, singurele repere ale maiacătării ale orașului, în care își caută încă lecția de supraviețuire, printre florile săpate în stânci, nisipurile spălate de valuri și zâmbetul senin al cerului, trasând drumuri spre răstigniri și temeri sau spre lumină, ce se cerne din aura sfinților, ori construind din hârtia cuvintelor, păsări cu aripi firave, căprioare cu ochii verzui de căprui sau albaștri și alte minunății, izvorâte din sufletul său mereu călător, mereu însetat de atâta așteptare. Măcinat de doruri și iubiri ce s-au pierdut în aspra încleștare de răstimpuri, de cumplitul dor nemărginit și de lupta perpetuă cu timpul care dă, oră de oră, vestirea lui vicleană, încearcă trudit
să afle misterul clipilor ce pleacă Rostogol, însă primele taine aflate sunt dezamăgitoare. N-are timpul, timpul n-are, nici iubire, nici picioare și nici ochi pentru o secundă, că-i secund și nor s-afundă și tot trece, ostășește și pe noi ne nimerește. Tu, secunda cea frumoasă, viață vie, lumoasă, eu, secundul, timp uscat, ce-a trecut și s-a secat, n-are timpul, timpul n-are, vise, doruri călătoare și nici ochi ca să pătrundă în frumusețe de secundă, stă în colțul de atac și tot bate, tic și tac, și privește ziua toată cu privirea lui netoată, cum sub umbră de copac, tu faci tic și eu fac tac. Rămas numai cu dorul, sufletul său nu dezarmează, ci își croiește încet, încet rădăcini pentru timpul ce vine, dar cum nu a scăpat complet de praful amintirilor grele, se metamorfozează instantaneu, decis mai mult ca oricând să grăbească procesul. Cu timpul, azi mă fac Ivan și leg să stea în turbincă, că-l știu că este prea avan și în glas e cață Caterincă și chem să-mi vină primăveri, să-mi dea din verdele lor pur un timp de ieri, un timp de azi, pe cel ce mâine o să-l fur. Îmbrăcat cu odăjdiile firii, e preotul ce oficiază din pravila iubirii același vechi și tânăr ritual, dăltuind din vis o altă casă a iubirii, o altă casă de iubit, cu zid de piatră diafană, în care iar te voi zidi, femeie Ană, dar, concomitent, și soldatul de plumb, ori santinela ultimului cânt, deposedat de propria cetate, însă gata să aștearnă noi însemne pe răvojul vremii. Sunt sentinela ultimului cuvânt, sub vânile de fum ale tăcerii, uitat de flori cu trupul frânt, mai las un ceas pe marginea serării, cetatea mea de multe contropită și în turnul orologiu grav tot bate, pe când un murg cu stele sub copită nechează de lung cu gluga nopții în spate și în golul orb prin turnele visării, pe o pagină de suflet tot mai scriu un cânt de plumb pe colțurile zării, când bate iarna codul la târziu, sunt sentinela ultimului cânt, cetatea mea de multe cotropită, iar pagina cu vise zboară în vânt, prin gluca nopții, în păduri pitită. Convins că numai iubirile cad în ispite, scrie iubite peste trup poeme din cer, din apă și cuvânt, sfătuind-o ca și pe noi de altfel să asculte muzica vieții și să nu se oprească întrucât mai sunt de trăit și de scris idealuri, dar oasele cuvintelor au început să trosnească și literele să strige, obligându-l să se scrie pe sine. Strigă literele toate de ieri, azi și de departe, și mă întoarce, mă desface într-un fir țesut de parce. Strigă literele toate de iubiri și de păcate și s-adună pe sub lună și mă pasc fără să-mi spună. Și când trec prin ochi de stele, mă petrec până la ele și mă scriu pe filă în vreme, în poem, între poeme, strigă literele iară și pe umeri pun povara scrisului pe aripa vântului
ochiului, descântului, dorului, pământului și le pun în palma ta să le scrii cu inima, să le scrii cu inima. Adunate în cea de-a cincea carte de poezie, Straja Cuvintelor, editura PIM, Iași 2015, poemile dau seama dezbaterile sale și ale euului, ce moare în izvoare, tot ducând cu el ca vine vise cu culori de soare, de singurătăți și tristeți ce-i dau totuși șansa să rescrie din doruri triste ale alte stanțe, de sondaje în adâncul ființei și de întrebările chinuitoare, de căutările și agonia sufletului golit de izvor, de încercări, speranțe și iluminări, de patim și iubiri rebele, de sensuri și nonsensuri și de tot amalgamul existențial pe care, ca un Sisif, îl urcă din greu pentru a se răstigni a idoma lui Hristos pe crucea dăinuirilor de taină. Cu degetele arse de necântec și cu penița înmuiată în ger, acest barcagiu al iubirii e ca apa ce curge prin maluri proscrise, plutind în deriva corăbiei dor, de unde, privind în oglinda apelor și a cerului, zărește nu doar propriul chip, ci și imaginea noastră, suflete firave, sorbind sufletul cuvintelor pentru a naște alte cuvinte, și cum în fiecare zi murim printre cuvinte, nu ne rămâne decât să le așteptăm pe cele următoare, întrucât, stăpând de plin pe uneltele sale, înzestratul poet comăneștean scrie ca în transă. Și tot scriu și iar scriu și de mine nu mai știu și de mine nu mai știu, așteptând un tren deștept care a pornit deja, fluierând cu toamna în plete. Mai sunt dator cu o explicație. Deci am schimbat titlul în ultimul moment. O goală cam cumplită s-a bătuse asupra mea. Și atunci de ce să fie ultima santinelă? Și am transmis la tipografie exact această idee. Deci, Straja Cuvintelor. Aceasta este motivația pe care asta vrea Petrică, ultima sentinelă. Eu n-am vrut să fie ultima. Eu am vrut să fie, de altfel, dacă dumneavoastră observați, de cotor. Ce scrie? Ultima sentinelă. Ultima sentinelă. Da, așa este. De... Așa, de deci aia e carte este înregistrată cu Straja Cuvintelor, dar cotorul a rămas așa cum l-am făcut. Se va vinde bine peste 100 de ani. Vreau să vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Atât de frumoase încât, dar să vă spun, am rămas fără glas. Poate, uite, scrim și bine, nu zic. Poate. Dar dacă dumneavoastră vă place și ceea ce spuneți este efectiv această idee, înseamnă că mă simt curajos să scriu cât mai pot, atât cât vă aduce acel murg cu gluga nopții în spate. Noaptea aia mă spăimântă, dar n-am să o las. Deci, e departe. Da. Domnul profesor, și-a venit și rândul domnilor dumneavoastră cu copilașii care se cânte. Ca întotdeauna asemenea momente de spiritualitate sunt asezonate și cu încă un moment de sincretism artistic. Avem două fetițe, două artiste, care în această seară, la acest moment cu multă încărcătură poetică, vor încerca să ne încânte cu ceea ce au pregătit, cu ceea ce pregătesc ele, pentru, tocmai pentru a ne bucura pe cei care sunt doritori, suntem doritori de asemenea manifestări.
trebuie să, să avem, avem în vedere un aspect. Acești copii nu învață la școli vocaționale de specialitate, deci nu sunt la școli de muzică. Ei fac muzica cum alții joacă șotronul. Deci, în loc de... nu vorbesc ca facilitate, ci ca consacrare de timp. În loc să-și consacre timpul jocului, se retrag și își sacrifică ceva din timpul alocat copilăriei să facă o treabă mai serioasă. Nu sunt la școli vocaționale. De aceea, micile și inevitabilele imperfecțiuni pe care o să le mai sesizați, să le scuzați în consecință. Încercăm să nu le sesizăm. Se aud. O invităm pe Rebecca, Ian. Rebecca, pe care am avut plăcerea să o vedem lansată și promovată de către domnul Ungureanu într-un colaj de, de piese făcute surprize la o altă manifestare și pentru care îi mulțumim încă o dată foarte mult. Pentru început, Rebecca ne va interpreta piesa Progres de Bill Miller. Thank you.
Rebecca, o variațiune de Mozart. Dar înainte de a citi cântarea Rebecca, vreau să mă citești și am scris acum. Sub lumina cuvintelor venind din suflet, de vrițele alunecau pe capte, târnând de ropote de sunete, erau acolo și apa și cerul, izvorând din ochi și inimă de copil și din ochii lor mari cât toate minunile lumii. Doamne, pune-le în suflet, le pure, culoarea cuvintelor și a cântecelor, iar pe noi aruncă-ne în cer. Thank you.
o secundă să spun. Îmi place tot ce văd și ce aud. Și de aici și până la ajun. Și poate chiar și dincolo de țară, această întâlnire literară. Dar, dragii mei, să nu uitați, această seară e frumoasă, că doar cântă copiii noștri minunați. Tamara cu un canon de Pachelbel. Thank you.
am să încerc să vă descrețesc puțin piesa care urmează în final, în finalul programului, să o interpreteze Tamara, n-are nicio legătură cu faptul că programul se termină. Tocată și fugă. Circulă o glumă, că de ce unii după ce fac baia aleargă? Păi pe șampon scrie wash and go. Dacă luăm și interpretăm cuvintele în sensul lor scris literal, s-ar putea să o luăm razna câteodată. Dacă cumva o să ni se comunice că în muzică avem de-a face cu niște sincope, să nu vă așteptați, vă amândesc să aveți probleme cu inima. Tocată și fugă în re minor de Johann Sebastian Bach. E bine de știut, tocată vine din limba italiană, care sugerează atingere. Practic, virtuozii clapelor au creat acest gen, demonstrând, dorind să-și demonstreze virtuozitatea, agilitatea cu care degetele se mișcă pe clape. Și întotdeauna sunt asociate. În general, erau preludii și fugi. Dar iată că găsim și tocată și fugă. Bach este cel care a ridicat la suprem arta agilității clapelor. Constatând la un moment dat că instrumentul cu clape care era pe vremea lui clavecinul nu mai satisface dorința lui de a spune mai mult din punct de vedere a ceea ce putea să comunice prin muzică, a apelat la orgă. De aceea această piesă este scrisă pentru orgă. Fugă. Fuga este, pleacă practic inițial în începutul ei de la stilul canonic, ca apoi să meargă spre invențiune, ceea ce înseamnă practic imitație. Noi percepem ca o urmărire a personajelor muzicale, a vocilor, ceea ce urmărim practic prin ceea ce interpreții ne prezintă ceea ce au creat compozitorii. Tocată și fugă în re minor de Johann Sebastian Bach.
doamnei Camelia și domnului Nicolae. Am văzut-o pe doamna plecându-se și atât era de absorbită de muzică și atât sorbea. Mi-e frică! O vedeam ca și cum ar fi sorbit, nu o cafea, ci cea mai fină, cea mai perfectă băutură care poate bea un om. Poate era apa vieții, apa cântecului dumneavoastră. Vă mulțumesc! Chiar dumneavoastră, sunteți invitați acolo. Să mai spun două vorbe. După cum ați văzut, televiziunea locală a venit, a plecat. Noi am filmat și o să vă regăsiți pe televiziunea.ro. Televiziunea literară. Televiziunea literară.ro. Cu programul complet, în integralitatea lui. Deci va fi o pistă de lansare și pentru domnișoarele care astăzi ne-au încântat cu muzica lor, și pentru poeți, și pentru cei care au comentat poezia domnului Leonid Iacob, pe care încă o dată îl felicităm. Da, mulțumesc. Cei care mai aveți descris și autograf, îl scriu. Domnul Colăcel, aveți grijă acolo, dumneavoastră, fiți, da. Dar eu nu pot să mă văd la televizor, și eu n-am spune de văzut. Da, n-ați să vezi. O să-l rog pe domnul să-mi trimită un CD, ori un link. Da, sigur. Ca să-l pot prelua. Ia, scrie ca să nu aici pe urmă. Și pe urmă îl puneți pe super, super, o lansare de carte extraordinară. Promitem telespectatorilor noștri că vom fi întotdeauna prezenți la cele mai frumoase evenimente literare. Așadar, țineți împreună cu noi!